Iată, avem apă. Inițial era ideea să aducem o cisternă, dar uite, mulțumim Alexandru Goreț, că uite ne-a ajutat ne-a dat o pompă. Și pompăm apă direct din Nistru. Cred că cea mai bună apă. Așa. Și uite așa mai udăm încă o dată acum copacii. Și o să-i avem... eu cred că să aibă deja suficientă apă. Eu spăm. Da. Cred că bine. Deci, asta e. Acum, eu zic că e pădure. E pădure, dar mai mult acum e un fel de părculeț. Dar cu asta începem, o să vedem pe parcurs. Tot o să fie bine. La anul o să fie chiar pădure. Uite așa. Aici. Vreau să mulțumesc la toți. Vreau să mulțumesc la toți cei care m-au susținut și cei care nu m-au susținut. Cei care m-au susținut au pus mâna și au stat la realizarea acestui proiect. Dar cei care nu m-au făcut care nu m-au susținut, m-au făcut să fiu și mai insistent în ceea ce am făcut. Așa că eu vă mulțumesc la toți. Ne vedem la anul și realizăm proiectul ăsta și mai mare. Îl facem și mai mare.